Și o să le și fraților să pică pradul. Adică eu pur și simplu să vedeți 2 metri cum se fac. Sunt de rar, nu zici că ți-e rău. El mi-a pus mie, acum ție. Iubire! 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 Nu glumi cu mine, te rog! Salutare, guys, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Sunt așa de entuziasm pentru că n-am mai făcut genul ăsta de vloguri de extrem, extrem de mult timp. Și poate acum vă gândiți, băi, picatule, dar de ce vorbești așa de încet? Să mă și apropii mai mult. Faza este că eu sunt acum în studio. Pita este fix la un etaj sub mine, se machează, se pregătește pentru ziua de astăzi și eu i-am explicat că vreau să mă duc sus să filmez un vlog. Dar nu o să filmez un vlog, o să filmez de fapt un prank, fraților. I-am pregătit un prank, păi, doamne, deci mi-e foarte frică de cum o să reacționeze ea, pentru că o știu foarte, foarte sperioasă și foarte sensibilă. Și pur și simplu, nu știu, deci am așa de mare emoții, mi se face și pila de găină când mă gândesc ce o să se întâmple. Cum vă spuneam, iubita la un etaj sub mine și de aia o să vorbesc așa încet, așa că prezentarea asta eu o fac mai încet. Înainte de a începe acest clip, dacă mai vreți să mai facem prank-uri din astea, asta e că asta pot să o zic și tare. Înainte de a începe acest clip, guys, nu uitați să rupeți butonașul de like acolo, să facem foarte, foarte multe like-uri dacă mai vreți să facem challenge-uri din astea. Challenge-uri din astea super, super tari. Știu că sunteți foarte nerăbdători să începem, așa că nu uitați să rupeți butonașul de like, să dați acolo un comentariu cum credeți că o să iasă acest challenge? Deci asta chiar e încă de tot, pentru că iubita acum a auzit vorbind tare, a zis, s-a apucat de filmat vlog, Doamne ajută! Eu când am plecat de jos, iubita abia s-a apucat să se machieze, iubita se machiază destul de repede, dar sper să am timp să fac tot intro. Așa că, haideți să vă explic ce o să facem noi astăzi. Ei bine, guys, astăzi o să facem o nebunie de prank, cel mai tare prank ever. Băi, frate, stai puțin să mă duc la ușă, că... Nu vreau să mă aud. Iubire? Da. Mai mult? 5 minute. Bine, iubire. Te aștept sus. Hai că da, mai avem 5 minute de făcut intro, să mă arzec, nu știu, am emoții. Deci, guys, astăzi o să facem cel mai tare prank ever. I-am povestit iubitei mele că cât timp o să se machieze ea, eu sunt gata și nu o să mă duc să-mi filmez și eu un vlog, am eu o idee, că o să fie nebunie, un challenge. Ceea ce nu știți voi este că de dimineață, de când m-am trezit eu, pentru că aveam în cap ideea asta de aseară, de când m-am gândit la ea, m-am prefăcut că mă simt rău, că mi-e rău. Când m-a întrebat dacă mă simt bine, am spus că nu, că mi-e cam rău, nu am mâncat nimic până la ora asta și tot felul de chestii de genul ăsta, dar eu de fapt mă simt foarte bine. Și cred că ați văzut deja din titlul ce urmează să fac, dar tot vă explic, pentru că sunt foarte, foarte entuziasmat. Când o să vină iubita, eu o să las camera undeva acolo, cu lumina pornită, cu camera pornită, nu contează, pentru că iubita oricum știe că eu trebuie să filmez un vlog și nu o să bănuiască nimic. Ok, ați înțeles mare parte. Deci, oricum o trebuie să mă duc să las camera repede acolo, pentru că a zis iubita că în 5 minute. Bine, ținând cont că mai trecut vreo 2-3, hai zic că e fată, mai durează încă 2 minute plus, băieți, știu ce mai bine, deci hai că zic că nu mai am așa mult timp la dispoziție, așa că o să trebuiască să mă duc să las camera acolo, repede, că nu mai am timp. O să pun camera undeva în partea aia, ca să se vadă și canapeaua, să se vadă și ea, pentru că iubita mâine, te-am înțeles, o să trebuiască să editeze un vlog. Editează un vlog pentru că iubita luni o să posteze un vlog, un prank din ăsta care n-a mai putut de nervi, pur și simplu, deci și de speriat, ci am trecut prin toate emoțiile posibile, pentru că iubita acum câteva zile mi-a făcut un prank, deci nici nu mai pot. Și asta, clipul de astăzi, prankul de astăzi, este de fapt revanșa mea. O să vedeți voi și chiar vreau să-mi scrieți în comentarii care credeți că este cel mai tare prank. Iubita o să posteze luni vlogul la ora 12, așa că intrați la ea pe canal luni să vedeți vlogul. O să duc camera acolo, o să mă așez pe canapea, o să mă prefac timp de, nu știu, jumătate de oră. Oră, două ore, oricât este nevoie, în așa fel încât iubita să creadă că am o problemă reală și că chiar îmi e foarte rău. Când o să simt eu că a crescut tensiunea și iubita își pune niște semne de întrebare, păi ce a pățit, ce este rău, o să mă ridic, o să mă duc aproape de iubita aici, unde avem noi covorul ăsta imens ca să nu pic și eu pe parchet și o să leșim, fraților, să pic bradul, adică pur și simplu să vedeți 2 metri cum se fac așa. O să leșim cât de real posibil și sper din tot sufletul să nu mă apuce vreun râs sau să... Deci vreau să mă prefac foarte, foarte bine. Cu cât mă prefac mai bine, cu atât prank-ul va ieși cât mai autentic. Rupeți butonul de like și hai să dăm drumul la prank. Camera aici. Ok, guys, deci eu o să stau acolo pe canapea cu capul întins așa. Iubite, o să stea la birou, să viteze pe laptop și să vedem ce să mă doamne. Am foarte, foarte mare mulți, sper să iasă totul bine. N-am mai avut așa emoții super, super mari de când am făcut prank-ul ăla cu Hani atunci. Doamne ajută, sper să iasă bine. Doamne ajută, guys. Țineți-mi paftă, țineți-mi pumnii.
Ce faci, Ion? Bine, Dezu, ce faci? Mă filmezi? Ba da, am filmat un pic și acum stau un pic de masă. Păi te-am auzit și nu mai auzi nimic. Păi nu mă simt nimic. Da. Îmi dă dură mai mult că l-am scus pe Hanei afară. Nu că am vaie, nu știu, așa. Ce? Sunt obosit, nu știu. Nu rău. Păi de ce nu e bine? Nu știu. Chiar mă sperii, toată ziua mi-ai zis că ți-e rău. Păi de dimineața mi-a fost, de m-am trezit. Păi și de ce? De ce mai filmezi vlogul? Vreau să filmez. De ce nu vrei să te odihnești un pic? De nu stau un pic, acum. Sigur? Ai nevoie de ceva? Ți-a duc un pahar cu apă? Nu, bine, mă. Înainte de a continua prank-ul, vreau să vă prezint cea mai tare platformă de gaming ever. Este vorba despre Boosteroid, care acum vă permite să vă jucați jocurile voastre preferate, adică toate aceste jocuri care apar pe ecran și pe telefonul vostru mobil. Nu numai că vă puteți juca jocurile astea de pe PC pe telefonul vostru, dar acum vă puteți juca jocurile astea și pe televizorul vostru ca un fel de consolă. La prețul de doar 4,16 euro pe lună, adică undeva la 20 de lei, vă puteți juca toate acele jocuri pe toate device-urile pe care le aveți în casă. Deci și pe telefon, și pe televizor, cât și pe calculator. Nu aveți nevoie de device-uri performante pentru a vă juca aceste jocuri pe ele, pur și simplu trebuie să aveți nevoie de o conexiune bună la internet și gata! Așa că intră chiar acum pe linkul din descriere, creează-ți un cont, cumpără-ți abonamentul și distrează-te pe Boosteroid. Mamă, ce am avut să mă alerga, Hani, o grămadă pe afară. Până l-am băgat în casă... Te-au obosit, nu? Da. Ceva și te-a pus de editat? Da. Unde-i cu microfonul? În camera? Ce, cam în camera? Da. Nu pot acum, apoi, chiar nu mă simt bine, te rog. E bine, chiar mă sperii pe bune. Chiar ți-e rău? Da, mi-e rău. Ieri, mie, astie. Suntem foarte obosiți, pe bune, chiar trebuie să ne odihnim. Tu ai mâncat ceva până acum? Nu, nu-mi e foame. Adică nu ți-e foame, e ora 7. Și n-ai mâncat nimic până acum, eu măcar am mâncat un sandwich. Dar de ce-mi vorbești așa? De ce ești așa? Scuze-mă, iubire, mi-e rău, nu mă simt bine. Te rog să mă înțelegi. Dar te înțeleg, dar spune-mi... De ce ai nevoie? Ți-aduc o pastilă, ceva? Iubire, odihnește-te, te rog eu mult de tot. Ce mă sperii? Ce ai? Mi-e rău. Vrei să te odinești un picuț aici? Da, stai un pic aici, da. Îți sting lumina? Nu, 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 las. De ce mă lași aprinsă dacă nu mai filmezi? Să pui, las că o să stau un pic, nu stau o oră, stau și eu 10 minute și mă duc și-mi iau și filmez. De ce te doare? De-aia îndată mai că nu înțeleg. Îmi doare și capul și mine așa să vom. Lasă-mă să-ți aduc o pastilă, toată ziua te-am rugat. Nu înțeleg, ți-e rău, dar nu vreau pastilă. Nu vreau, nu vreau acum pastilă. Așa mi-ai zis toată ziua, poți să înțeleg de ce? Dacă să-mi fie mai rău, o să cer. Mă, super, știi foarte bine că sănătatea e cea mai importantă. Da, nu vreau acum pastile, nu. Dar mă, super când faci așa, te rog, legat de sănătate. Lasă-mă, te rog, să-ți aduc un... Dar nu vreau să iau acum o pastilă. Dar ai putea măcar să vorbești cu mine, să comunici, să-mi spui ce te doare. Păi, nu să mă ignori. Să-mi spui, dar nu te ignori, nu pot să mă mai întorc așa. Bine. Sigur, nu vezi, te odinești. Nu, e bine, două minute, mai stau și eu și după. Două minute, zici cam de 15 minute, e bine. Mai bine nu mai filma, pe bune. Da, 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 nu, că nu, că vreau să filmez. Dar te simți rău, de ce să filmezi când ți-e rău? Păi am și eu ideea asta bună și după nu o să mai am vibe să fac. Am înțeles. Am și eu ideea asta bună și după nu o să mai am vibe să fac, știi cum e. Vrei să te ajut eu cu ceva? Nu, nu, că nu ai cu ce pune. E bine, mă sperii rău. Destul de rar îmi zici că ți-e rău. Ieri mi-a fost mie, acum ție. Suntem foarte obosiți. Trebuie să te odinești. Să mănânci, hai să-ți fac ceva. Nu, că mă duc acum să... Mă duc acum să fac și un sandwich și o să și beau un bar cu apă și o să-mi revizi după următorul film și eu. Hai să opresc luminile, LED-urile, să te odinești un pic. Mă duc acum și mănânc și după filmez. Știi că... Vreau și știi cum e după, nu mai ai niciun chef. Deci stai, abia poți să-ți iei ochi, uite așa atât la mine. Ai fost și editează și tu că ai treabă și după nu o să mai termin. Și o să ne apuce noapte și o să fie prea târziu, da? Ai fost și editează și mă duc și o să pap, bine? Vrei și tu ceva de papa?
Nu, dar tu ce faci? Nu se fac un sandwich. Mă, adică, mă duc eu să-ți fac, mă duc eu să-ți fac și ți-aduc un pahar cu apă. Pule, te rog. Te rog eu mult de tot, ești galben la față. Pule, te rog. Stai, stai și editează, nu mai veni cu toate chestiile sus, cu farfurii, pahari. Stai, mă duc eu un mănânc, îmi iau o bar de apă și o să mă revin, crede, o să fie mai bine. Dar de ce nu mă las să fac ceva? Mă simt foarte prost. Pule, editează. E bine, ți-e rău. Dacă editez, o să fie totul perfect, te rog. Ești foarte obosit, te rog, promite-mi că măcar îl filmezi acum, dar de editat lasă-mă pe mine să-l editez. Ori îl editezi eu, ori tu mâine dimineață, bine? Bine, editează și mă duc și la voi. Iubire! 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 Iubire, ce faci? Iubire, nu glumi cu mine, te rog! Iubire! Iubire, nu faci așa, te rog, te rog, nu glumi! Iubire! Iubitule! Iubire! Baby, te rog! Te rog, primi-nu-ți! Baby! Hai, mami, răspunde! Mami, e rușina tanto! Ce? I-a fost rău toată ziua! Serios? Da! Nu știu! Mami, te rog, fii rugă tati! Mami, mami, tu te l-o cătare dacă veni, dacă nu vrei pe ceva. Sun, tata, sun, iubire, te rog, răspunde, nu glumi, dacă, te rog! Serios, dar ce-o poți, i-a fost foarte rău toată ziua, i-a fost rău și apoi s-a ridicat în picioare să se ducă să-și ade mâncare și-a leșinat. Iubitule! Reacție frumoasă ai avut și ce grijă ai frumoasă, nu mai pot! Te rog, te rog, gata, nici nu știu. Ei, nu mai faci așa. Bine, gata, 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 sunt bine. Dar nu, nu cu sănătate, te-am rugat și că sănătate e importantă. Nu sună nici mă. Să vă reacționez. Mami. Da, mami, te liniștești? Da, mă liniștesc, ghiși, a fost mare prank. Gata, gata. Gata, gata, gata. Ce grijă a făcut fata mea pentru mine? Deci mami și tati voiau să vin acum. Știu, știu, știu. Dar mă așteptam să facă chestia asta, dar foarte frumos. Ați ieșit în parcare? Tu foarte frumos. Nu mai pot, deci mie mă doare cam. Gata, dar și tu că e totul zi. Prea necum să necum. Am zis, păi chiar eram bună. Adică eu chiar îmi pusesem întrebarea dacă iubita ar păți, Doamne ferească să Dumnezeu așa ceva vreodată. Da, să mi-a face un prank. Păi mie chiar mi era, mie chiar mi era rău, gen, chiar a fost rău. A fost rău, adică chiar l-am simțit. Gen, real, dar mi-am revenit între timp. Da. Dar mi-am revenit între timp și m-am gândit ce să filmez și mama mi-a sărit cum cam să fac un prank și asta era cel mai bun prank din lume. Deci așa fată specială mea. Probabil dacă erau alte persoane în locul ei, s-ar fi pierdut și n-ar fi știut ce să facă. Ea imediat, asta m-a uimit când s-a pus la telefon. Ce, da, ori, mami, direct, ce, nu mă, am știut la dacă... cameră, la cameră. Nu te cred. La ai lăsat-o aprinsă? Nu te cred. Ce? Te-ai lăsat-o prinsă. Și cum l-ai să pune suiele? Pentru că nu mai știam, voiam să sun la 112. Vă prezint aici cea mai bună iubită din lume. Dacă ar fi fost altă iubită în locul iubitei mele, s-ar fi pierdut. Probabil muream pe covor de mult. Doamne, eu am murit. Mama, mai ai mai fugit la
N-am fugit, am sunat de la unul. Nici nu mi-ar dea să plec, când mi-ai zis să mă duc la mama mea și la tata aia, nu venea să mă duc, nu puteam să plec de lângă el. Când am simțit că a luat telefonul la puricat și s-a pregătit să tasteze, m-am speriat și am zis gata, stop. Deci știi în ce hal când a făcut, nu știu cum te-ai trezit, s-a trezit Antonio făcând... Deci efectiv am urlat o frică, zici că-mi viață cineva? Asta mă zic. Prea nebuneam în doi momenti, mă doare capul. Cea mai tare iubită de lume, frate. Mami, mai rău prank decât ăsta n-a fost nici ăla cu Hani, nu? Nu. Tremură rău pe tot picioare. Gata, terminăm cu prank-urile, ăsta a fost ultimul prank. Iartă-mă, nu mai știam, mami, ce să fac. Hai că te sun în două minute, bine? Bine. Vă iubim, mami, să rămână. Vă iubim, mami, să rămână. Deci eu nu cred că tu ai lăsat-o pornită. În momentul în care m-am ridicat și știam că vine momentul în care trebuia să leșin că mă ridicase, mamă, aveam mâinile gheață, sloi. Deci aveam mai emoții. Dar chiar ai buzele palide. Da? Da. Adică chiar de asta. Da, știu. După mi-a revenit așa, încetul. Mă doare capul, iubitule. Deci când m-am dus și eram acolo în picioare și știam că trebuie să pic. Nu știam cum să pic, nici măcar n-am exersat. Că nu exersezi eu, nu leșinat, știi? Dar ideea e că nici nu te-am văzut bine când ai văzut. Aia zic că fix în momentul în care eu voiam să leșin, tu ai te-ai întors cu scaunul și nu m-ai văzut. Și m-ai văzut direct pe jos și zis aaa! Eu am văzut reflexie în laptop și am auzit poc. Și nu mai Tare foarte tare, deci, capul, jur. Da, deci vă doresc o iubită ca a mea, băieți. Deci munciți pentru visele voastre și într-o zi o să aveți și voi o iubită ca mine. Guys, dacă v-a plăcut clipul, nu uitați să rupeți butonașul de like. Da, măcar pentru mine. Strângem 50.000 de like acolo. Da, așa 50.000 de like. Share-uiți pe peste tot acest clip. Dacă aveți conturi de TikTok, pe fanpage-uri, pe Instagram, puneți acest clip, părțile voastre preferate și puneți-le acolo. Da, cred că trebuie să pună partea. Deci, dormi. Eu atunci m-am speriat și abia acum realizez. Doamne, cine s-a uitat? Deci, le garantez eu că dacă postează reacția ta pe TikTok, o să facă 100.000 de like-uri la TikTok, mă jur. Și nu uitați să ne urmăriți pe Instagram, bibi.oficial și Antonio Pican, pentru că de astăzi încolo urmează niște poze super, super blană pe Instagram-ul nostru și pe lângă chestia asta, eu și o să am o mare surpriză pentru voi pe Instagram. Că asta a fost revanșa? Ceva mic mi-ai făcut, te-am făcut și ceva serios, deci aveam puțin ceva. Să plâng eu ca băiat, nu vă zice, pentru că și eram și nervos în același timp, dar nu pe tine, pe situație în sine, și eram terminat. Nu vă zic încă despre ce este vorba, eu o să postez vlogul luni la ora 12, de asta nu vă spun încă despre ce e vorba, că nu știu când o să posteze vlogul baby, știu că challenge-ul voia să-l posteze sâmbătă, azi. M-am prins, deci nu vă zic despre ce e vorba, că eu postez prank-ul luni. Deci, până data viitoare, cuplul vostru preferat de pe YouTube și de pe Instagram și de pe peste tot, vă iubesc foarte, foarte mult, mulțumim mult de tot că ne urmăriți, v-am pupat și până data viitoare, pa!